Că apare tot timpul în față. Marius Crem, vă știu. Marcel, mă, nu Marius. M-am blocat. Eu nu rămân... Unde ești? Hai că vin după În tine. spate. Ești? Mă vezi? Da. Stă spate. Hai. Frate, unde am mai văzut noi? Că noi tu aveai 7. Vine, fugi! Noi aveam 7. Noi aveam 7 mai devreme. Trebuie să mai fie o groază. Noi trebuie să găsim vreo 3 ca să ajungem ca data trecută. Au. Ce m-a speriat. Uite, hai să ne ducem la Gigel. Să ne rugăm puțin la Gigel. Gigele, ajută-ne. Nu mă, Marcel, Mirel, nu. Costel l-a omorât. Mă încurc și eu între ei. Costel e ăla roșu, Mirel e ăla mov, Gigel e ăla galben, iar ăla verde e Marcel. E greu să-i ții minte că sunt 4 oameni care au numele cu L la sfârșit. Doamne Feri. Tot ce mai lipsea era Ștefanel. Ce cu Ștefanel? Sau Florinel. Ce cu mine? Rănești. Micagel. Bine, hai. Sprintul vieții. Unde, frate? Nu mai găsim niciuna. Și la tine se vede clicul? Da, frate, asta e nașpa. N-ar putea să arate și ei un click special. Că acum când, de exemplu, mă sună, trebuie să apăs pe butonul de la Windows ca să pot să dau... Tu filmezi cu Mirilis, nu? Cu Marcel. Nu cu Mirel. Cu ăsta. Aici am luat... Cu ăsta movul filmez eu. Cu ăsta movul. Ești pe drum? Nu te mai văd. Nu știu. S-am pierdut. M-am pierdut de soartă. Ăla roșu. Nu, ăla roșu era Costel. Da. Marcel. Nu, Costel. Marcel era ăla verde, mă. Sunt la casa lor eu. La casa lor, frate, dar te-ai depărtat rău de tot. M-am pierdut, stai să vezi că îmi urlă ăla în față de se strică tot. Sună telefonul, stai un pic. Nu dau închide. Știu că ar fi trebuit să răspund. Sau pun pauză, dar nu, că nu putem închide ăsta. Nu știu ceva, trebuie să răspund. Punem o secundă pauză. Am revenit după o scurtă pauză de vorbit la telefon. Suntem aici împreună din nou cu Florin. Din nou. Frate, dar e obositor. M-am găsit de-abia 4. Hai încă una. Eu nu știu unde ești. Nici eu nu știu unde ești tu. Era cu mașina. Săracul Gigel. Cu motocârța lui Gigel. Da. Nu, mă, Gigel e ăla mortul galbenul, mă. Știi, dar era motocârța lui și l-a jefuit. Da. Vii și tu la plajă? Păi m-am pierdut de tot, stai liniștit că când găsesc eu plaja... Sunt la copacul ăla ciudat, unde am găsit noi. La început? Da, pe la început, pe acolo, nu știu sigur. Hai că vin spre plajă, dacă o găsesc. Vezi că e într-o parte așa, fără copaci, nu știu cum să spun. Știu, păi cred că am ajuns la ea. Bă, mie că nu găsim nimica și filmez ca prostul. Hai mă la 5, hai la 5, că după chiar vreau să ne speriem rău. Așa, hai că am găsit un copac, hai măcar eu să ajung la 5. Cred că da să ne speria data trecută, așa de rău, că erai tu la 7, iar eu la 4, parcă. Unde ești, mă? Eu sunt la plajă. Eu sunt lângă apă. Fac o băiță. Mă vezi? Acum. Sunt la Costel. Nu, la Gigel, pardon, la Gigel. Mamă, dar Gigel are un țep în cap, săracul. Aoleu, dar dispare, frate. L-am văzut pe... Era apărut Marcel. Ba da, Marcel. Unde ești, frate? Mă bucuiesc. Bă, eu sunt la malul apei, mă omoară. N-ai bine,
Mirelul vieții. Ce sunt, dar mă buguiesc și nu mă lasă. Aoleu, stau la copac și mă rog un pic la Gigel. Gigele, unde ești, mă? Gigele, păi e mult noroc în viață. Să ai parte de tot ce vrei și să faci... Să ai baftă la femei. Da, să ai baftul la femei. Hai, unde ești? Am făcut și el, mă. Hai, mă, unde ești, mă? Sunt la Știu. copac. Păi ai zis că ești pe plajă. Sunt pe plajă, dar nu e plaja aia cu Gigel, că aba n-am unde e. Și muzica asta horror mă termină. Mie îmi place. Mie nu mi-e frică, că oricum vine după tine ăla. Ai, mă, bă, frate, iar și pe unde m-a blocat. Frate, unde ești? Sunt la un copac ciudat. Ai, mă, te-ai dus unde m-am mers eu mai devreme. Noi am făcut aici cercuri, tu te duci, acum când vin eu spre copac, tu te duci spre Gigel sau ce? Păi sunt mai mulți copaci de ăștia ciudați, bă. Și ai găsit vreo de-aia, vreo? Frate, unde sunt? Frate, ne trebuie de alea cât mai repede, că eu filmez aici ca prostă. Măcar să vină mai mult, că e mai amuzant, dar să fim împreună, că, nu, că acum eu fac pe mine. Fac pe mine. Unde-i, mă? Stai să vezi că e după mine. Acum când mă duc în spatele meu. Unde ești? Habar n-am. Sunt în pădure pe undeva. Că la plajă aia nu m-a lăsat să intru. Era VIP. Păi tu ești pe cealaltă parte a măpii. Știu, cred. Unde te blochează, nu știu de ce, e ca un perete invizibil. Bă, unde am găsit noi, frate? Că tu știi că tu ai Eu sunt la casa la ăia, what the fuck. Păi eu habar n-am unde e casa la ăia, eu mă plimb prin pereți. Mamă, m-a speriat ăsta, frate. Mirelul vieții. Ăsta chiar m-a speriat. Bă, cred că vin și eu la tine. Bă, m-am blocat! Ești pe plajă tu? M-am blocat, Deci pe m-am plajă blocat! că am găsit și eu Nu o ca plajă. data trecută! Nu ca data trecută! Nu sunt pe plajă! Nu ca data trecută! Nu ca data trecută! Nu ca data trecută! Orice, dar nu ca data trecută! Ce-ai făcut? Nu m-a blocat. Să vezi că vine ăsta și mă violează. Gigi. Asta nu mai trebuia. Nu mai trebuia. Că în rest nimica, nu mai îmi trebuia nimica, frate. Ăsta îmi trebuia. Aici s-a blocat mapa, nu mai pot trece. Iar din nou. Bă, să nu spui că și asta se poate cățăra pe pereți, că tot ce mai trebuie să fiu prieten, să ne cățărăm Păi și amândoi ăla pe se pereți. cățăra. Chiar? Da, n-ai văzut că se cățăra cu noi pe munte? Wow, Acum am ajuns eu la Gigel. Aolo, păi am spus că facem cercuri. Când vin eu... E după mine! Oh E my după tine? god! I-am văzut picioarele! Oh my fucking god! Ce tare a fost! Deci am văzut picioarele, el le pupam. Deci eu eram pe munte și am căzut de pe munte și el se urca spre munte. Îi pupam picioarele, îi le masam. Le masam cu gura. Ai perceput? Deja, așa. Deci pe partea cealaltă a plajei? Nu știu, vin acum. Eu spre stai aici plajă. și te aștept la copac. Bine, vin. Că mie nu mi-e frică de viață. Aba, dacă mă prinde asta e. Pe mine nu e așa, că vreau să filmăm. De mine n-are cum să mă prindă, că nu e. Eu sunt cel mai șmecher și pe mine nu mă caută nimeni. Deci căutat de FBI. Încă sunt cel mai sexy de aici. Eu vreau să mă uit puțin la fața lui Gigi. Ia uite-te. Nu ți se pare, n-are un corn în cap de parcă l-a înțepat ceva? E stres. A Nu fost ca și au ăștia. chiar? Corni într-un în cap. Ei aveau două coarne așa ca un fel de taur, ceva gen. Dar el a îndoit Mirel. Păi Mirel e